Hei, salutare la toată lumea și bine am regăsit la un nou episod de Minecraft. Eu sunt Edi și, după cum vedeți, am făcut acoperișul la casă. Pare un acoperiș destul de urât, dar dacă ne ducem mai de la depărtare, stați să vă arăt o leacă. Dacă mergem mai la depărtare, o să vedeți că casa, uitați, acoperișul chiar este șmecher. Este el așa strâm, dar este bun, deci hai să mâncăm repede aici. Și, după cum am zis, cred că vreau să fac acest pod în episodul de azi. Nu sunt sigur. Am aici ceva stacuri de slab de la acoperiș, mi-au rămas și chiar aș vrea să încerc să fac ceva. Bun, deci hai să vedem prima oară așa. Gen, să facem așa prima oară. N-are nimic dacă este mai urât. Vreau doar să fie ceva frumos. Doamne, ce prost sunt. Da, hai să vedem ce reușit să facem. Hop, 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 hop. Hai să facem și aici așa ca să arate cum trebuie. De aici, frumos. Pune și noi cam pe unde este iarbă. Oricum o să fac niște stâlpi de susținere, ceva frumos. Vă dați seama. Facem și aici. Și hai să facem și aici așa. Bum și bum. Vreau ceva gen să fie așa mai random, nu vreau să fie direct simetric. Eu zic că e bine. Hai să facem și aici așa, hop hop. Și hop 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 hop. Și este bine. Hai să ne uităm și pe dedesubt. Pe dedesubt arată ca naiba. Cred că o să lăsăm așa deocamdată, adică nu cred că deranjează pe nimeni, adică nu o să stau eu să vin pe aici, de și fac pod. Hai să vedem acum repede. În primul rând o să am nevoie din nou de lemn și de fensuri. Dar uite, cred că am de fensuri, dar nu cred că am de 5 fensuri, nu mi-ajung. Sau vedem acum, hai să ne uităm. Hop. Hai să mai punem și aici așa, gen, ca să vină frumos până aici. Deci am urcat direct, imediat cum am venit după. Hop, facem și aici. Să punem că nu strică nimănui dacă punem. Și gen venim așa, frumos. Cred că este bine. Cred că, uite, așa vreau să pun fensurile. Așa, încă două aici. Încă două aici. Încă două pe aici în colțuri. Încă două aici și cam asta e. Și acum să punem pe sub ele slaburi. Și acum va trebui doar să le unim. Și încă nu m-am gândit cum să le unim. Ce ziceți? E bine, nu e bine? Uite, așa nu merge. Deci să facem așa și să facem niște, nu știu, stâlpi de susținere, ceva. Uite, gen venim așa. E cam strâm locul, nu lăsați. Hai să spargem. Hai să spargă tot? Da. Mai bine las așa. Las, adică. De era bine să-l facem drept, ca să am loc aici, dar nu cred că sunt eu atât de prost să cad. Nu știu, zic și eu. Dar cred că oare dacă facem, cred că oare. Dacă facem noi gen așa, tot nu arată bine. Deci renunță la ideea asta, dar mai avem idei, nu-i problemă. Porcul naibii. Lasă-mă în pace, porcule. Cam așa. Aici vine așa. Kisagaki. Aici se va sparge. Te rog, dăm bucățele astea. Opa. Hop, spargem și aici. Frumos. Mai spargem și aici și cred că punem alea, cum se cheamă. Stâlpii de susținere, ca să arte cum trebuie. Da, cred că înainte ne culcăm. Da, înainte ne culcăm clar. Să nu cumva să avem surprize de mobi. A căzut. Hai să luăm repede și de aici. Hai că aici nu am mai pus de la, deci e bine. Trebuie să pun niște torțe pe aici, prin zona casei. Hai să facem cât mai lat și naiba. Ne încurcăm atâta.
să fie aici, nu? Că până la urmă... What? Nu mai am? Uite asta, da, urât pod. Haideți că este bun pentru un început. Cred că partea aia așa acolo trebuie să... Hai să tai repede acum, că nu cred că mă omoară nimeni. Partea asta așa trebuie, o leacă strâm, tată, nimic altceva. Cred că dacă o să fie asta strâmtată, eu zic că este mai bine acum. Da, este deja cu totul altă treabă. Hai să facem până aici. Hopa. Deci oricum va trebui să mă duc. Uitați acolo, și creeper. Și degeaba am făcut podul, că noi tot cădem ca niște nubi în apă. Trebuie să pun și torțe pe aici. Haideți, trebuie să intrăm în casă, că nu vreau să mă moare nimeni. Trebuie să-mi pun și furnalul. Acum va trebui să mă duc să aduc lemn. Revin eu când aduc. Hop, băieți, am revenit aici. Da, vă dați seama și voi cât de prost pot să fiu. Am uitat să filmez. Eu făceam aici, vorbeam și am uitat să filmez. Dacă vă vine să credeți. Da, urât să se întâmplă chestia asta. Hai să vedem și aici. Deci, vedeți cum am făcut aici stâlpi ăștia de susținere, gen să vină frumos. Și cred că o să fac și un acoperiș să fie gen frumi. Sau dacă nu, o să lipesc așa cu fensuri pe aici. Eu zic că o să iasă gigolo. De-aia l-am făcut și mai lat. Trebuie să-l fac aici și mai lat aici. Dar nu cred că acum. Și cam fix aici. Măcar ies din apă să-mi dau și o seama dacă merge. Uitați, da, vine fix pe asta de aici. Și acum trebuie să mai adunăm lemn. Haideți că vă țin cu mine în timp ce adun lemn. Dar episodul este destul de mare deja și vreau să fac mai multe. Dar, na. Hai să luăm și bucățile astea, luăm și pe ăsta, că am zis eu că vreau să-l las eu până când o să ajungem la sfârșitul seriei și o să-mi dau seama că, ia uite, asta a fost primul copac tăiat așa, în anapoda. Dar am nevoie de tot lemnul posibil acum, nu prea am timp eu de căcaturi de astea. Haideți repede aici, să facem tot ce trebuie. Luăm, stai să vedem și noi cât lemn luăm, 12 bucăți nu mi-ajung deloc. Aici este ceva sau? Da, uite-l aici. Acum nu l-am spart pe ăsta. Nu mai am nici topoare în curând. Hai să tai aici cât mai pot și mă duc să fac altele. Că mai am mult de muncit. Haideți repede. Hop. Să sparge asta, cred că acum. Acum, da, s-a spart. Hai repede să iau cu toporul să ce mai fie aici. Și să vedem ce mai putem face. Haideți, trebuie să ne întoarcem. Vedem acolo, vedeți cât de ușor ne orientăm dacă avem ăla de jungle. Prima oară am vrut să fac cu de asta de jungle, doar ce e foarte mult, dar am zis nu, mai bine nu. Fac și acum trebuie să fac asta. Acum trebuie să o sparg. Hop. Și ar trebui să venim fix, da, perfect. Deci este și aici fix încă o dată. Și cred că aș mai vrea undeva pe aici. Sau lasă că... Nu, că să fie prea depărtat după. Da, uite, fac aici. Hop. Cred că mai am fix de una. Nu cred că mai mi-ajunge de una. Și hai te rog eu. Fix una mai îmi trebuia. Măi, nu mai avem nici mâncare. Hai să mergem să luăm. Să vedem dacă mai avem în primul rând. Sper că mai avem. Nu prea am stat eu să fac rost de mâncare. M-am luat cu podul ăsta și sunt bucățile astea. Cred că facem ferma și în episodul ăsta. Să o facem repede. Hai că revin eu că mai fac rost de lemn. Băieți, am revenit, am găsit, acum am vând deja 35 de bucăți de lemn. Și hai să vedem dacă reușim să terminăm. După cred că vreau să merg o leacă în mină și să luăm niște obsidian
ca să putem să facem și noi portalul ăla spre Nether, să facem și enchantment book-ul, enchantment table-ul, cred, nu? Da, cred că enchantment table-ul sună mai bine. Așa, nu m-am mai jucat în Minecraft de ceva timp, de aia nu prea mai știu tot. Dar ne revenim noi pe parcurs. Cred că ăsta este podul, gen... Vine bine. Da, eu zic că vine destul de bine. Stâlpul ăștia de susținere, doar că... hai să vedem dacă reușim să facem cu fence-urile ceva. Că pun eu pe... Aoleu. Pun eu pe sub ele, doar să-mi iasă ceva cu fence-urile astea, că cu ele aș cam vrea să fac ceva. Hai repede. Hop, avem aici. Hop, am păsat. Mă scuzați că am păsat tare. Să vedem și gen să le unesc așa, nu știu, zic și eu. Și așa, așa și așa. Sau vine prea urât? Uite, vine prea urât și cred că o să-l fac gen să fie așa ieșit în afară. Și o să pun eu așa pe sub ele. Uite, cam așa ceva și să pun pe sub ele, pe lângă ele fence-uri. Să ia dacă reușesc să, dacă fac aici jos. Nu arată cum trebuie. Hai să mergem repede să dormim. S-a făcut noapte. Trebuie să fac și să pun și niște torțe pe aici, pentru că nu am nimic, se spawnează mobi în continuu pe lângă casa mea. Și cum creeperii nu ard ziua, rămân acolo. Mi-a bubuit unul acum când l-am lemn fix lângă mine. Și m-am speriat de m-am căcat pe mine. Hai să vedem. Hai să mă uit. Nu-mi place așa cum arată. Parcă nu e ce trebuie. Cred că am să fac altceva. Și am să nu mă mai interesează de nimic. Am să fac acoperiș pe deasupra. Nu știu dacă e ce trebuie. Dar ar trebui să fac încă una mai sus. Ia, hai să încercăm. Eu vreau să încerc cu una mai sus și să fac un fel de acoperiș. Că o să... Stați că o să vedeți voi. Aoleu, ce cioban sunt. Hop. Facem o leacă de parcur. Nice. Și ajungem oare. Și am ajuns dacă este ceva. Hai că parcă arată mai bine și de aici acum. Deja din nou nu mai avem mâncare. Ceea ce nu-mi place. Hai că e mai ușor așa decât parcurul naibii. Acolo e de 3, doar aici mai e de 2. Bun. Antena, hai să vedem dacă reușim să fac rost de niște leburi. Mamă, nu mai am mâncare deja. După aia trebuie să fac ceva, să văd cum fac cu mâncarea. Cred că o să facem și o fermă, dar o facem poate în episodul viitor. Hai să vedem acum că am lăsat o bucată aici din... doar una. Hai să o luăm repede, să o halim și pe asta. Hopa. Și să ne uităm pe aici, nu mai avem nicio bucată de lemn. Hai să luăm și torțele astea să le punem dacă nu o să vină seara. Am făcut ca prostul fence-uri acum. Opa, am pus una aici. Adică oricum cred că trebuie și aici câteva. Trebuie cel puțin vreo 4 stacuri, cred. Bine, nu se știe. Hai să vedem repede. La cum mă mișc eu ca melcu, cred că o să mai ia ani de zile. Să văd gen așa. Fucking! Hop. Să încercăm pe aici lucruri. Deocamdată mie îmi place foarte. Hai cu minte că nu mă faci așa ușor pe mine.
Și acum trebuie să mergem până acolo. Așa, cu încetul. Fuck, nu vreau să fac asta. Hai de capul meu și de zilele mele. Că termin mâine cu asta, aoleu. Cred că e mai bine de jos, nu știu. Da, cred că e mult mai bine de jos. Hai, te rog. Perfect. Nu mai am mult, dar nu cred că o să-mi ajungă lemnul. Adică slaburile. Fac așa aici în continuu să văd ce naiba o să pot să fac. Așa. Dăm și aici. Și lipim. Și ar trebui să fac... Fac, nu pot să pun pe slaburi, ești nebun. Lipesc aici așa. Mai dau una. M-am dus. Și cred că nu mai am nevoie de așa de mult. Mie îmi place cum arată. Vo, ce părere aveți voi despre capodopera mea? Sper că nu vă vine să bărâți. Că dacă vă vine, eu un lucru zic. Nu e vina mea. V-am spus din primul episod că eu nu sunt mare constructor sau ceva, dar mie îmi place cum arată. Adică pe lângă ce făceam eu înainte. Asta este zeitatea anală. Ce am putut să zic? Hai să mă tăiem un măgăruș. Să tăiem repede niște animale, deoarece vedeți că au rămas zero cu mâncarea. Și cred că încheiem aici. Sunt filmând deja de 16 minute. Hai măcar să termin podul și cred că închei după. Hai că revin eu dacă mai fac rost de lemn. Bun băieți, am făcut rost de lemn. Cred că avem destul 33 de bucăți ca să terminăm odată acest pod. Mă duc repede acum să fac slaburi și cred că încheiem după ce termin podul. Fac, am aici și mâncare, trebuie doar să o pun la prăjit. Deci va trebui să mai așteptăm o leacă. Pun aici, hai repede pe alea de vacă. Nu, ce chiar să nici nu le văd. Repede luăm niște coal ca să punem acolo. Se prăjește. Se prăjească acum. Haideți să mai punem pe aici. Și mai avem gunoaie pe aici. Astea. Cred că o să fac și un țarc de vacă acum, dar trebuie să fac odată ferma aia. Cred că o facem tot acum. Să o facem tot acum sau să o facem mâine? Cred că o facem tot acum. Dar să terminăm podul ăsta. Hai că cred că mi-ajung astea 3 bucăți de carne. Ca să... Hai repede să halim. Haideți să facem aici slaburi, cred că mai trebuie. Cred că ajunge un stack. Hai repede să vedem dacă ajunge în momentul adevărului. Te rog, Doamne, zic că ajunge. Chiar n-aș vrea să mă duc din nou până acasă ca să... Haide. Haide. Mă simt ca la loterie. Haide, haide, haide. Te rog, te rog, te rog. Ajunge, ajunge, ajunge. Bine, mă. Am terminat și podul, se pare. What's that? N-a ieșit. Da-o, naibii, că nici nu mai vreau să știu ce n-a ieșit. În schimb, știu sigur ce a ieșit. Hai să vedem o leacă cum arată și de sus de aici. Se pare că arată bine. Arată binișor, arată binișor. Hai repede să facem și ferma aia odată și să te încheiem cu acest episod. Stai, am găleata la mine, trebuie să o am. Da, haideți repede să mergem să luăm niște apă. Opa. De ce dăm noi aici?
să zic că acum este gata. Hop, sărim. Oho! Cine e puștul ăsta? Am nevoie de lead-urile tale. Nici nu mă interesează ce dai la schimb, doar dăm lead-urile tale. Ce încercați să mă scuipați? Hop, vă dăm și vouă. Și mi-a dat lead-urile. Mi-a dat doar unul. Cum nu trebuia să-mi dea două. L-am luat și pe alea? A, doar unul. Am revenit. Am avut niște probleme. Și a trebuit să plec pentru ceva timp. Dar acum am revenit. Hai să trebuie să ne culcăm. Hai repede odată. Să facem și noi. Te rog, zic, mai am o bucată. Nu mai am o bucată. Ah, ce doare. Îmi fac două coase. Și... Cred că pe asta o să o fac așa aici frumos. Să vină gen direct aici. Hai să vedem dacă mergem. 1, 2, 3, 4. Deocamdată 1, 2, 3, 4. Bun, deci începe să se ude. 2, 3, 4. Ajunge până aici, nu? Sper. 1. Reușit. Ia stai mă o leacă. Ia, fă o leacă de loc aici. Hai să facem o leacă de loc aici. Să plantăm și noi tot ce avem, adică 3 bucăți de seed. Adică chiar tot ce avem, adică pe bune. Deci este bine. Deci se udă peste tot, asta e sigur. Și în colțuri este perfect. Am făcut de tamaia asta, uitați și voi pentru ce. Hai să punem pe aici pe lângă apă unde este mai frumos. Să știm că pe partea asta și pe partea asta e cartoful. Deci am făcut și ferma. Haideți repede aici. Hop. Să facem fix acum în episodul de azi, dar ce vreau eu. Să facem pickaxe-ul de diamant. Pickaxe de diamant, după cum vedeți. Îl avem aici. În episodul de mâine, în episodul următor, cred că o să facem portalul spre Nether și haideți să punem torțele astea. Să punem lemnul pe aici, de care nu mai am nevoie. Am terminat în sfârșit și podul. Am lucrat ceva la el. N-a fost ușor să facem podul, dar am reușit într-un final. Cred că mi-ajung torțele astea. Hai să mai punem una aici așa. Mi-ajung, trebuie să aranjez pe aici să pun și eu ceva care să fie mai frumos pe podea, dar deocamdată lăsăm așa. Hai să mai punem pe aici niște torțe prin jurul casei mai ales. Și prin jurul la fermă, deoarece ea trebuie să aibă lumină. Na, zic eu. Ia haideți noi să facem așa și așa. Și să mai facem repede câteva torțe. Că tot avem aici tot ce ne trebuie. Să punem peste tot, măcar dacă punem. Hopa, am scos pickaxe-ul de diamant. Lăsăm aici, este important deocamdată. Avem aici, să facem încă 4 bețe. What? N-am coal? Haideți, repede. Nu prea mai am coal, deci trebuie să merg și la minat. Deci cred că când o să mă duc să iau obsidian, o să mă duc și la minat. Adică, na, cred că era și logic. Punem, de fapt, lasă, hai să punem câte un rând, doar așa. Aici jos, aici jos, aici jos, aici jos,
aici jos, aici jos și aici jos. Hai, trebuie să mergem acasă să încheiem și acest videoclip și să nimic. Deci, cum vă spun, eu am fost Edi, acesta, Doamne ferește, eu am fost Edi, v-am salutat, pa, pa!